aflăm despre cifurile de cora. Bunicul tocmai pune la soare ca să aflăm de ce străluci. Și bunica mea îmi va arăta dății. Unchiul Scopă și unchiul Micro îmi vor explica cum și cum mirosim lucrurile. Scopă e prea... Știința este minunată. Îmi place. Ia de ce? Haideți să cunosc familia cea mai dată din oraș. Mama vă va arăta că vine în jos. Familia de ce? Vino să familia de ce? Haideți să vorbim unul. Luminiul se pricepe să se... Da! Doamne să-ți arate! De ce pare avionul? Dar ajung și o să-mi să spun. Cum face o vrage ca să vă întreceți de ce? Familia de ce? Chiar bine explică ce pericole implică. De ce? Familia de ce? Astăzi e un rând la și multiplicat pe cruz. Poate de trabuzul, dacă vesticul mai de lecus. Toți în tare au citat. De blă vă întrebați? Cum le auziți? Tot vă răspătiți ce v-a întrebat. De ce? De ce? Cine știe despre soare lună și strine sunt Zigo și Matic. Cine poate spune cu realitate mate, bine științific. Zigo și Matic în domeniul luminii. Zigo și Matic. Ai face bine să porți asta. Soarele e puternic azi. Bine! Dar poți să-mi strălucește soarele? Păi e foarte simplu să știi. Soarele este format din gaze fierbinți. Atât de fierbinți sunt multe explozii și o cantitate de energie. Hei, unde ați? Așteptați-mă! E departe soarele? Oh, doar la vreo 149 de milimetri. Dar cu noul meu vehicul spațial turboatic de acolo imediat. Cine? Activați scuturile! Scuturile termice. Activați scuturile antiradiații! Poftim! Acum suntem bine protejați împotriva căldurii. Privește, Victor! Acesta este exterior, abia de aici este de 5300 de grade! Grade Celsius. Și asta nu-i nimic! Temperatura miezului este considerată a fi de 15 milioane. Și unde vom ateriza? Nu putem ateriza pe soare. Este doar o bilă mare de gaze fierbinți, majoritatea hidrogen. Și datorită televiziunii putem observa atomii de hidrogen care alcătuiesc majoritatea. Presiunea imensă din mijlocul soarelui face ca atomii de hidrogen să se izdansă. Asta face ca atomii de hidrogen să se unească într-un singur, atomul de heliu. Această acție se numește fuziune. În fiecare secundă reacții de fuziune în mijlocul soarelui. Ele produc o cantitate imensă de căldură și o cantitate imensă de energie. Această energie se întinde către suprafața soarelui, apoi în spațiu și în. Îi ia doar 8 minute luminii soarelui ca să ajungă. Poftim, uite-te la acest helioscop. Prima invenție a bunicului Matic. Atent! Poți vedea o grămadă de puncte strălucitoare. Fotonii, micile particule de lumină. Fotonii ăia ne dau nouă lumină și căldură. Apropo de căldură, când să ne întoarcem la răcorosul nostru pământ. Ați ajuns la timp pentru prânz. Ne-am deci face bun. Ar trebui să-ți spui o plărie, Victor? Da? Și chiar pot să vă spun de ce? Nu știu, e un geniu, exact al lui. De face așa, benicile, Max e omul care știe tot, mașinile viața lumea. Întreabă de ce Max îmi formează un deget. Și ca de ser, avem un minut foarte gustos. Oh, bine! Deschide ușa hamului. Unde ajungi să aterizezi? Atelierul de cello? Alo? Max? Bun. Eu cu Victor lângă mine și refuză să-și mănânce iaurtul. Salut, tată! Ascultă, tată! Voiam să te întreb de un telefon. Tu mă întrebi doar ca să nu mănânci iaurtul, nu-i așa? Zi! Eu? Oh, nu!
Păi, ca să-ți explic cum trebuie, am două cutii goale de... Crezi că poți să le găsești pentru mine? Cred că Ocupă-te tu de asta, iar eu vin imediat. am terminat 2 iaurturi, tată. Perfect, fire goale. Mai întâi trebuie să înțelegem că sunetul este brații. Aceste vibrații călătoresc în... Acum, sunetul trebuie să călătorească prin ceva. Majoritatea sunetelor pe care le audiezi prin aerul din jurul nostru. Dar sunetul poate să călătorească și prin aer, cum ar fi această sfară. Așa, tată? Mulțumesc, Victor! Tocmai ai demonstrat principiul telefonului. Înlocuiește cutiile de iaurt cu un receptor și sfoara cu un cablu. Și bingo! Ai un curent slab călătorește prin toate telefoanele din lume. Acest curent ne lasă pe noi să ne transmitem vocile pe distanță lungă. Să vedem receptorul. Aici, în emițător, este un mic vocimere provoacă vibrația unei membrane din microfon. Vibrațiile membranei provoacă vibrații în curentul electric care călătorește până la receptorul de la celălalt capăt, care are altă membrană în receptor. Variațiile curentului fac ca ea să repete vibrațiile în microfon, reproducând sunetul persoanei care vorbește. Dăm un telefon. Vreau să-l sun pe tatăl meu. Dar sunt aici, Victor. Știu, dar ceva foarte important, tată. Și vreau să-ți spun de la direct. Bine, Victor, iată o ocazie pe explicat cum sunt folosiți sateliții pentru ca să putem vorbi la distanță. Ridici receptorul din furcă, semnalul electric activează un ton. Apoi, eu formez numărul de telefon. Fiecare buton a trimis un impuls electric până la centrala telefonică locală. Acolo, impulsurile electrice sunt transformate în unde care sunt transmise unui satelit din spațiu. Oh! Satelitul orientează pe Pământ către o altă centrală telefonică care transformă semnalul înapoi în impuls electrice, care călătoresc prin alt câmp înainte să ajungă la destinație. E singura cale de a călători. Alo, Vicolo? Salut, tată. Voiam să... Mulțumesc că a funcționat un telefon. No. N-ai pentru ce. N-am mai văzut așa oameni ne vor ajuta. Ce-ai cont de veți, aplacării veți fi ghidați. Să mergem. Două ajutoare sunt Micro și scopă în mirosuri obișnuite. Ceva miroase minunat. Normal, e italienească. Poftim, încearcă. Cred că-i trebuie sare. Ce-mi spui de niște sos de roșii cu sarea aia, a? E prea sărat? Și cum gustăm noi lucruri? Păi, de unde crede gusturile și mirosurile? Din roșii și din brânză. Dar adevăratul răspuns se află în interiorul roșilor și... Oh, ce sunt balonacele alea? Sunt substanțe chimice pe care nasul tău le detectează sau orice altceva. Și când îți place gustul unei pizza, de fapt îți place gustul acelor substanțe. Și asta e toată chestia? Păi este un pic mai complicat de atât. Dăm aparatul. Unde suntem? Mă întreb, oare a cui? Acum, pentru a gusta mâncarea, primul lucru care este... Și când moaie mâncarea, saliva eliberează substanțele chimice. Ca să le putem... Corect. Dar limba ta recunoaște acru, amar și sărat. Vezi tu, sunt 4 zone pe limbare pentru gust. Spatele limbii cunoaște gusturile am fi coaja de portocală. Coaja de portocală? Mâncarea dulce. O parte laterală recunoaște mâncarea sărată. Și cealaltă acră, cum ar fi merele verzi. Dar cum recunoaște limba gusturile diferite? Să privim mai aproape. Este o papilă gustativă. Ai o grămadă din asta pe toată limba. Ele chimice din mâncare. Adică punctele astea? Da. Papilele gustative te informă. Ele pot spune doar dacă mâncarea e dulce, acră, sărată sau amără. Atunci, cum putem face deosebire dintre două mâncăruri dulci, cum ar fi brăjiturile? Pentru asta îl folosești nas. Dar noi nu mâncăm cu nasul. Nu, dar când substanțele chimice ale unei mâncări sunt eliberate, ele cresc până la nas. Eu nu stau pozitiva. După ele! Iată că am ajuns. Acestea sunt celulele senzitive. Vedeți voi, când ele substanță chimică și trimit informațiile la creier, atunci simțiți gustul mâncării. Oprește-te! Oprește! Asta e pălăria mea! Cred că am fi ajuns pentru o zi. Să mergem. Aparatul a dispărut.
De oceanul e sărat, de ce tună fulgeră, plouă și ninge, din pământul e făcut. Bera și bazalt se urcă pe munți. Va fi foarte din diapozitivele de la ultima noastră excursie la munte. Cum ar? E o poză minunată, unchiule Micro. Hei, poți să merg cu tine data viitoare când te duci să faci alpinism? Nu prea știu, s-ar putea să dureze ceva. Munții sunt carte. De unde vin munții? Cred că vin din... Cred că ceea ce vrea să spună Scopo e... Ar trebui să o întreb pe bunica. Bunico! Bunico, de unde vin munții? Se pare că Microtăli să te uiți la diapozitivele lui Coase. Păi, dragule, e foarte simplu. Mereu spui Și mereu e simplu, nu-i așa? Păi, da. E bine atunci, într-un fel ca prăjitura asta. Fănăzină, vreo idee, Bazalt? Pământul are un strat exterior dur sau scoarță, așa cum are și asta. Crusta pământului este alcătuită din bucăți mai mari de puzzle. Ele se numesc plăci tectonice. De desubtul crustei pământului este un strat rund numit magmă. Plăcile tectonice plutesc pe stratul de magmă, ceea ce înseamnă că foarte încet mișcă, de fapt, placa europeană, placa nord-americană, ușor, cu o rată de aproximativ 3 cm pe an. Wow! Am poftă de o prăjitură! Victor! Dacă pământul este ca o prăjitură, abia aștept să stau munții! Așteptați aici! Când două piese se purtează, ele produc crăpături crustate falii. Falii? Ah, gata, m-am prins! Și cum... Stai puțin! Când două plăci tectonice se întâlnesc, ele au o forță atât de mare încât împing și strâmbă crusta pământului. Și așa se formează munții. Încă n-am terminat! Plăcile tectonice se mișcă în două direcții diferite. Am văzut deja cum ele se întâlnesc și că munții, cum ar fi Alpii sau Himalaya. Desigur, mișcarea crustei pământului este mult mai lentă decât asta. Dar plăcile tectonice nu se zdrobesc una. Câteodată, una din ele în sus. Placa de deasupra este împinsă în sus și așa se formează. Munții mai pot fi formați și prin... speram să spui asta, Victor. Lăhotarele dintre plăcile tectonice sunt crăpături în crusta pământului. De sub scoarței rupe prin aceste crăpături, formând vulcan. Magma se răcește, ea se întărește și devine piatră, formând câteodată un con vulcanic. Și după cum vezi, dragule, este de simplu, exact cum am spus că va fi. Hei, avem întrebări foarte rioase, au unași cuvânt misterioase, nu vă temeți, amoresc. Vanila, Quick și Coacă salutați reciproc. Mersi. Mulțumesc pentru baie, Quick. Pentru ce? Privește, Victor, ia uite ce carap. Carapace? Pare a fi o piatră și arată ca o cap. Hei, mamă, Quick a găsit ceva foarte ciudat. Este o bucată de coral. Și ce-i coralul? E plantărarea care trăiește sub apă. Ați niciodată? Ați spus că pare a fi o piatră. Ce e un coral? Este un fel de piatră, doar că care trăiesc în ea se găsește în părțile mai calde ale oceanului. Haideți să vedem! Bine! Hai, băieți, vom niște corali! Salut, prietene! Bun venit! Aceasta este Marea Barieră de Corali. Este cea mai mare concentrare de corali din lume. Are peste 1000 km lungime și este alcătuită complet din corali. Coralii au nevoie de lumină și de asta trece în adânc și calde. Hei, mamă, se mișcă! Este un polip de unul dintre micile animale care trăiesc. Oh, ce culori frumoase! Da, sunt mici plante numite alge care trăiesc cu polipii.
sunt peste 340 de specii diferite de corali. Ele au formă și mărimi diferite. Ai grijă să nu atingi. De ce nu? Pentru că polipii sunt foarte fragili. Ai putea să-l rănești. Asemenea, unele specii de corali îți pot da o erupție care te mănâncă și te arde. Ce? Deci de unde vin coralii? Polipii își petrec toată viața fabricându-i. Privește! Polipii sunt animale cu corpuri moale. Odată ce și-au ales un loc, rămân acolo. Polipii produc o substanță numită păsul picioare, calciul, oasele noastre. În timp, straturile de calciu se ridică și formează recifuri de coral. Și deci coralul este un fel de schelet al polipilor. Este un proces foarte lent. Pentru a produce 2 metri de coral este nevoie de aproape 500 de ani. Wow! Hei, asta e o insulă foarte ciudată. Acesta este un atol. Anatol? Este de fapt un recif de coral în formă de... Îmi place! Hei, am găsit o bucată imensă de coral. Doar un os împuțit! Da, ca și capul tău. Hei, Victor, ce ai învățat astăzi? O grămadă de... Am învățat că soarele este o minge imensă de herde. Am învățat de asemenea că telefonul funcționează prin schimbarea datelor în impulsuri electrice care îi transmite printr-un rețel care le transformă apoi. Am învățat atunci când gustăm și mirosim papilele gustative de pe limbă și vitive din nas reacționează la substanțele chimice din măsus. Și am învățat că scoatea pământul este din bucăți numite plăci tectonice. Aceste plăci se întâlnesc atunci se formează munții. Se pare că ai avut o zi plină. Așa e, dar mi-au mai rămas pentru data viitoare.